Salutare la toți și astăzi vă revin la un videoclip nou chiar și pentru acest canal, că astăzi voi face Brawl Stars și am 29.521 de trofee și cum ați înțeles vreau să fac și eu 30.000 trofee. Iată, mă ducem prima luptă cu Colt în solo showdown. Iată. Și apoi cred că o să-l iau pe Leon și o să joc aici. Ei, bine, nu s-a primit. Так. De asta vă spune, nu sunt eco ca să joc nu știu ca cine pe Colt. Cine știe, Eco era cândva topunul lumii, sau nu era, nu mai țin minte, dacă nu greșesc era. Dacă voi să mă întrebați care e jucătorul meu preferat în Brawl Stars, anume jucător, nu personaj, dar jucător, atunci cred că o să fie Prostislav, cândva era și Joan Carlos, dar Joan Carlos așa de bine joacă pe Kid, imposibil. Omorât încă. Îmi știu că mă șchit pe mine o sară și acolo țin la distanță. Stai. E bun? E bun de mine? Așa, am înțeles. Bine, am pierdut. De bine măcar am luat pe Kid. Uite, ferm direct. Nu o să mai fac eu așa. Так. Bun. La mine chiar și când eu stau chiar lângă router, la mine și așa internetul e tare rău. E griful mare. Și eu nu-l omor pe grif. Jucat la distanță maximală. Și apropo, nu știam, contra la grif trebuie jucat la distanță maximală. Așa, e bun. Так, am să dau cu autoataca și în care pare să-mi arată autoataca, în ce parte să-mi duc. Nu vedem poate ce. Da. Eu să înțeleg aici nu-i nimeni, da? Nu, nu-i nimeni. Ok. Uite cumva e așa. Every day I'm shoveling. Only my heart is stronger than my brain. А, тут типа сразу ждать. Ведец. Формаз.
două trofee, să-ți mă chiar fotografia asta, două trofee până la 30.000 trofee, așa că haideți în ultima și o să o facem. Loyalty and duty. No problem. Loyalty and duty. Da, să ți-am făcut. Death by torture. Ce să-mi scris nou skill din cauza că la mine bază la 1006 trofee și change acum până la 30 și crezi că am scris acum personajul să nu pot juca. Știți ce v-am auzit? Nu e bine decât de juca, știți? Pe hack de ăștia, da? Să zicem, să cum v-am zis, să puteți cea mai bun. Nu? În sfârșit acest moment a venit. Only my heart is stronger than my brain. 30.000, 10 trofee. Asta e chiar foarte mult. Eu foarte mult la asta m-am dus. Am trecut tare multe. Să chiar așa m-am juzat. Am trecut tare mult. Țin minte tare bine cum treceam și eu pe este. Cât de tare am măsurat că spunea și 4.000 de trofee și să primesc tic. Nu. 10.000 trofei, ți minte când m-am țăruit și pistol. Apropo, este o chestie interesantă la 10.000 trofei. Nu, mai degrabă la 20, la 25.000 trofei, eu mă jucam la sfârșit doar cu stu. Înțelegeți? Doar cu stu mă jucam, dar asta e ceva nou. Și am jucat doar pe Kenji. Și cum credeți? Ce o să-mi nimerească? Так, scrie tot normal, e bun? Am făcut 30.000 de trofei. La voi cred că a fost ceva să întâmpla că era o eroare? Da, sunt prost, a fost ceva am făcut. Eu pe asta te știți așa, schi, dar știți? Vreau să mă uit și eu la asta, 30.000 zici trofei. Nu știu că mie nimic capaz să nu nimerească. Dar a trecut tare multe, atât toți personajii. Am făcut și pe Monster am 40, am 40. Pe Dim un pic am jucat, Buster am jucat, încă un trofeu am făcut. Kenji tare mult. Mult. Am jucat tot mult. Și Leon am jucat tot Leon. Iată. Ce? Deschidem? Sincer, mă tem. Nu, dar același timp, știți, eu așa îmi spun, da, mă, și nimerești un personaj. Dar știți, și acolo să nimerești am un skin, sau să nimerească nu, nu nimerești. Am nu știu nimerești un skin de 29 de gemuri sau chiar un star power. Bă, de mă tem tare. Bine. Așa. Hypercharge pe Ash. Ce e bun. Bine, foarte rău, desigur tare rău. Hypercharge nu e chiar cel mai bun, dar sincer cam nu pasă, știți? Principal că a făcut 30.000 trofee. Iată, și Hypercharge pe Ash. Eu, apropo, nu de mult am primit skin pe Ash. Iată. Da, aș vrea să repus. Beautiful. Slow and steady wins the race.
Mai bine mi meream personaj. Sincer, apropo, chiar foarte tare, eu chiar foarte tare vreau pe Frank să-l primesc. Iată. Acum vreau simplu să vă cer să vă abonați, să puneți un like pe acest videoclip și la revedere!